Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod cu Robonims. Aici ne vom juca cu Matei Gașpar și încă un youtuber, am uitat cum îl cheamă. Și vom începe să jucăm Among Us. Vom juca Hide and Seek, ceea ce e șmecher. Sunt cu ei. Andrei 1 Gaming, îl cheamă Andrei 1 Gaming, pe acel youtuber pe care nu mai știu. Și ne vom juca Hide and Seek. Impostorul nu poate vedea nimic, ceea ce e foarte fain și cum îți pot vedea multe. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. White e lângă mine, care e White. Ne-am pus pe culori numele și nu știm care e cine, deci asta va fi. White e impostor. What? Deci, am zis care e impostorul, da? Dar voi cum vă cheamă? Să zic cum mă cheamă pe mine? Nu e secret. Ok, la sfârșitul episodului. Ok, eu voi da pe pauză până va intra și altcineva. Și a intrat lumea, a intrat unul, ceea ce e bine că noi jucăm pe 4 player. Abonați-vă pe canalul meu, Andrei 1 Gaming. Bun, care e impostorul să numere 10 secunde? Eu. Ok, Red. Red e impostorul, fugiți de mâine Red. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Se spawnează, 4, se spawnează. 3, 2, 1 și hai că vin. Am voie să dau vent, nu? Nu. Sau ba, cuvânt. Ok. Hai cu ventul. Bun. Nu zic unde sunt, Andrei. Știi că omul se uită pe cameră. O, frate, e nașpa. Sper că nu e Red. Aici vede când dau. Oh, bine. Bine, eu știu deja cine e impostorul. Skip. Și în Hide and Seek nu avem voie să apăsăm butonașul. Asta e, na. Da, se pare că tipul ăsta care intra nu știe. Da. Scrieți Hide and Seek și nu avem voie să dăm report și să apăsăm. Da, și nu avem voie de să dăm sabotaj. Nu avem voie nici să dăm sabotaj, ceea ce e nașpa. Dar am văzut că n-am dat vent. Na. Da, lasă, că noi fugim de tine oricum. Nu te las să ne prinzi. Acum numără 10 secunde. Ce? Numără 10 secunde. Eu mă duc după ta să-l omor, să mor. Nu trebuie să omor pe ea. Dacă vrei, zic că e în admin. Nu, că te omoară pe tine. Nu. Eu nu mi-omor pe el de nimeni, eu mi-omor dușman. Hei, e dușmanul. A ieșit, deci e moartă, nu? Nu, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și... Nu, sper că nu e aici, sper că nu. Oh, nu! Pe bune, Matei, ai murit. Să mai facă cașcaval. Bun, scrieți când apare unul Hide and Seek. Pentru că, sincer, chiar nu vreau să nu știe. Să nu mai apese butonașul. Eu voi da pe pauză până va intra cineva. Și se pare că a intrat cineva. O să vă zic dacă am picat impostor. Impostor, bun, impostor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gata, vă prind eu pe voi. Vă prind. Uite. Au, că dacă mă omori direct. Bun, hai să vedem unde-s ceilalți. Unde oare-s ceilalți? Hai să-i omorâm, haide, să-i găsim. Hai să-i găsim, că vreau să-i omor. Hai să-i găsim. Bun, mergem pe aici, mergem. Oh no.
Bun. M-am mucat singur, dar e ok. Am închis ușile, Robi. Evident că ți-am închis ușile. La mine unde sunt eu nu sunt închise ușile. Mamă, e unul în medbay și unul în navigation. Eu sunt în medbay, cred. Hai, mă, eu nu spun unde sunt. Bă, Bun, hai să omorâm, hai să omorâm. Da! Haide, cumpăratul în navigation. haide. Nu. Bun, hai că îi căutăm, îi căutăm. Băi, da vent în fața mea. Chiar? Da. Da, bă, eu nu vă văd. What? Am fugit de acolo. Bă, dar unde sunteți? Că e imposibil să vă găsesc. Mamă, eu știam cu Daniel, m-am întâlnit, dar... O, uite-l, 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 uite-l. Oh no, oh no, oh no. Aha, l-am găsit pe mort. L-am găsit. Aha. Haide, că îi găsim noi pe toți. Îi Bun. găsesc în 2 ani. Și hai să vedem. Bă, frate, faceți-vă task-urile. E singurul care face task-uri. Dar n-ai voie să te uiți pe admin. N-ai voie. De ce? N-ai voie să uitați pe admin în fața mea. De ce mă trage? Pentru că e mort, evident. Oh, ce te-am bătut. Bun, vom aștepta. Bun, a intrat și cel necunoscut. Ce fain a fost. A fost șmecher rău. Impostor. Hai, eu sunt impostor, bă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mi s-a încărcat și cooldown-ul direct. Mort 1. Bun. Vii aici, sunt mort eu. Eu nu. O, nu te cred, l-am ratat. A trecut pe lângă mine, Robi. Mamă, bă, dar nu mai vine Robi. Păi bă, nu știu unde sunteți. L-am omorât pe Saiyan. L-am omorât pe Saiyan, admin. Evident că l-am omorât. Ce vrei să fac? Yes, am dat victorii. Bun, dați ready. Hai să mai nimeresc și eu o dată impostor. Că a fost chiar șmecher. Crewmate. Iarăși crewmate. Bă, fie firar. Am task-ul aici. Care e impostorul? Cine e făcut? Nu eu sunt mic. O, nu te cred. Hai să apăsăm butonul că na, nu vreau să joc un necunoscut să fie impostorul. Da. Noi știm măcar regulile. Să mai facă cașcaval. Bun, hai că-l omorâm. Gata, e mort, votat. Bun. Bă, trebuia să scriem red și să-l fraierim. Bă, nu trebuie să scriem red. Bă, eu cred. Păi asta e chestia, trebuia să scriem red și să-l fraierim. Dar na, nu l-am fraierit. Hai, dați play again. Hai să-l omorâm, să-l omorâm. Hai să fiu impostor, să fiu impostor, să fiu impostor. Bă, dar eu de tot Bun, asta va fi ultima tură de crewmate. Impostor. Eu voi face ultima rundă cu impostor, deci voi da pe pauză până voi nimeri impostor.